Salutare tuturor! Astăzi, roata norocului ne va decide echipa în EFC Mobile. Începem cu portarul. Vreau unul extrem de bun. Această roată ne va decide echipa, deci un portar portarul va fi de la Liverpool. Ok. Alisson. Bă, forță. Ok, îl luăm pe Alisson. Din păcate n-am bani de astea mai scumpe, dar e bun și ăsta face treaba. Mergem la left back. Deci vedeți că l-am schimbat, mergem la left back. Unul foarte bun. Hai, o echipă cu left back bun. Vreau un... nu știu ce. Ok. Miami. Nu, Sergio Busquets. Nu. De ce? Luăm varianta asta. E bine. Revenim când îl cumpărăm. Am schimbat pe picior de alba. Acum trecem la... O să dăm la roată de 2 ori. Pentru cel din stânga și cel din dreapta. Hai să vedem ce pică la CB. Adică fundaș CB. Ok, de 2 ori. Primul CB de la Juventus, ok. Și al doilea de la Manchester City. Ok. Bine, hai să vedem ce fundaș. Deci o să le iau pe Guardiola și pe Bremer. Ăștia. Eu zic că sunt buni. Cel puțin buni. Am pus și fundașii centrali. Acum mergem la right back. Acum right back bun. Inter Milano. Ok. Ok, o să luăm pe Dumfries. L-am băgat pe Dumfries în echipă. Echipa ce arată forță. Hai să vedem ce pică și la mijlocaș central. Tot așa de 2 ori. Hai să vedem ce pică. Deci să vedem de 2 ori. Al Hilal, Milinkovic Savic, cred că. Ok, hai să vedem și la ceilalți. Liverpool a fost alta. Atletico Madrid. Ok, hai să vedem. O să luăm pe Pablo Barrios și pe Milinkovic Savic ăștia. Ok. Ne revedem când îi punem în echipă. Băgăm și pe ei. Acum trecem la cam. Sincer, vreau să pice Real Madrid. Că l-am pe Bellingham ăsta forță. Ok, hai să vedem ce am. Cam o să luăm de la Real Madrid.
Real Madrid, da, mă! Așa vreau, Din păcate n-am bani. Adică am bani de Bellingham, dar nu o să ne ajungă și pentru atacant. Deci o pe Brahim. Echipa până ce arată forță. Brahim și Dumfries strică un pic echipa, dar în rest arată forță. Hai să trecem la o echipă top. N-au mai rămas echipe cine știe ce, dar sper că ceva foarte bun. Ok. PSG. Ok. Ok. Aici avem Mbappé, dar nu mi-l permit, din păcate. Ok, așa că îl luăm pe Lei Kangin ăsta. Cum naiba îl mai cheamă. Ok. Hai să vedem ce right wing pică. Ok. Nu știu ce pot să iau de la echipele asta, dar nu știu. Ceva mai bun. Galatasaray. What the heck? Ok. Ok, deci ce bă? Mazaha. Ok, luăm pe ăsta. Nu m-am uitat atent și de la cumpăra și pe Zaha, dar îl aveam pe Zehe. Deci, și l-am pus pe Lei Kangin. Și trebuie atacantul. Ceva forță rău pentru ultimul. Everton, Chelsea și Benfica. Hai să vedem. Vreau Chelsea, că în cumpăr, cred că. Everton, cea mai slabă echipă de aici. Ok. Și să luăm și două rezerve. Adică de la Benfica și Chelsea luăm o rezervă. Și hai să vedem. Ok, aici îl luăm pe, nu știu, pe ăsta. Merge și ăsta. Oare ce rezervă să iau? Mamă. Ce carduri forță. Dar că n-am bani. Ceva. Îl voi lua pe Sterling. Îl voi lua pe Sterling. Ok. Confirm. Și de la Benfica pe Rafa. Ok. Gata, am luat toate și acum să așteptăm. Aceasta e echipa finală. Arată destul de forță și aici două rezerve. Destul de forță. Încurcă un pic camul și right back-ul, dar în rest de forță. Hai să jucăm un meci să vedem. Ăsta este adversarul. 3-3-3. Ok. Văd că atacul avea mai bun. În rest cam ne rupe. Ok, hai să vedem.
Aici, bă! Putem să dăm gol, ok. Nu, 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 Vlahovic, nu, nu, bine, bă, bine, bă, ce-a fost? Doamne! Ok. Până ce ne ținem bine. Ok, zec. Bă! Mamă. Ok, Milinkovic Savic, Zec. Ok, Duja, sau cum se mai numește. Ok, Linking. Nu, bro. Jordi Alba. Pasă la Brahim, la Zec. Nu, bro, are apărare bună. E foarte bună. Se vede. Nu, bă, Foden. Nu, bro. Se vede că e norocos. Are numărul 333. Trebuie să aducă și lui ceva noroc. Ok. Ok. Nu, bro. Dădeam gol. Bro. Nu cinstit deloc. Zec, Milinkovic Savic. Vlahovic. Ok, Foden. Nu. Ok. Lion King. Brahim. Zec. Bro. Zec. Brahim. Nu, bro. Brocem. Ok. Bă, ce dai farfecă la mijlocul terenului? Nu ești Zlatan Ibrahimovic, băi. Mamă. Pierd. Gata, e cu mine. Gata. N-am nicio șansă. Mă las bătut.